Deci, wireless CarPlay, guys! Deci mie mi-este clar că sistemele de infotainment de pe mașini sunt în general nasoale. De asta e super bine că a apărut Apple CarPlay și Android Auto, care te lasă pentru cablu USB să folosești telefonul ca centru de infotainment în mașină, pentru navigație, muzică și orice ai nevoie atunci când conduci o mașină. Asta este grozav. Mai nou avem și wireless CarPlay. Mașinile noi acum, o parte deja au început să vină cu această tehnologie. Asta îți dă voie să te conectezi wireless și să ai wireless CarPlay fără să mai fi nevoit să folosești cabluri, nu? Și asta e superb, în special dacă mașina are și wireless charging, ca să se și încarce telefonul fără să folosești cabluri. Grozav, nu? În schimb, ce se întâmplă dacă ai o mașină care este cu fir? Există adaptoare, am găsit unul și câteodată funcționează. Behold, produsul se numește CarPlay to Air și e comandat de mine săptămâna trecută de pe carplaytoair.com. Livrarea a fost promptă prin DHL din China, în vreo 3 zile după comandă. În cutie sunt ceva instrucțiuni de setup în engleză și chineză și device-ul în sine. După cum se poate observa, avem portul USB care se bagă în mașină și un port de intrare FML în care se poate băga un USB stick prin care se face update la acest device. Setup-ul e relativ trivial. Te urci în mașină, scoți cablul din portul în care bagi în mod normal telefonul pentru CarPlay și bagi acest device. În principiu, dispozitivul se prezintă ca un telefon pentru mașină și ca o mașină pentru telefon. În teorie, asta îl face compatibil cu orice mașină care vine din fabrică cu CarPlay. Setup-ul inițial e simplu și implică conectarea la o rețea wireless, care este de altfel afișată pe ecran, și apoi deschiderea unei pagini web prin scanarea codului QR care e tot pe ecran. Dar, cu toate acestea, lucrurile nu sunt foarte bine închegate și asta se simte. Eu, de exemplu, a trebuit să încerc de vreo 2 ori tot procesul până să reușesc să mă conectez. În schimb, compania care vinde acest device pare să dezvolte în mod activ această soluție. Am primit deja 2 update-uri de când am device-ul și asta nu e rău, sincer. Și, odată ce apare info despre Bluetooth pe ecran, deja se poate finaliza legătura CarPlay cu telefonul. That's it. Urmează apoi conectarea propriu-zisă, care durează undeva între 20 și 30 de secunde. Asta se întâmplă de fiecare dată când pornești, de exemplu, mașina. Odată conectat, lucrurile se mișcă bine. Există într-adevăr un mic input delay de poate jumătate de secundă, dar e acceptabil. Și bineînțeles că, la fel ca soluția pe fir, toate funcțiile mașinii din butoane funcționează. Sunt totuși 2 chestii destul de deranjante, și anume, 1. Câteodată nu funcționează la pornirea mașinii, necesitând restart. Sper totuși că această problemă să fie rezolvată în viitor printr-un update. O chestie deranjantă e faptul că acel delay de 0,5 secunde se poate observa și în inputul de voce. Morala poveștii: dacă aceste probleme ar fi rezolvate, cred că produsul ar fi ok.